Există poezii care nu par scrise, par scoase dintr-o luptă interioară, iar dintre toate poeziile lui Eminescu, câteva fragmente din Înger și Demon au rămas mereu cu mine. Te iubesc, era să strige demonul în a lui noapte, dar umbra naripată a lui buzele înmoaie, nu spre amor, spre închinăciune. El genunchi și încovoaie și ascultă dus din lume a ei dulci și timis șoapte. Ea, o fică e de rege, blondă în diadem de stele, trece în lume fericită, înger, rege și femeie. El răscoală în popoare, a distrugerii scânteie și în inimi pustiite seamănă gânduri rebele. Despărțiți de-a lumii valuri, între el și între dânsa, viacuri sunt de cugetare, o istorie, un popor. Câteodată, deși rare, se întâlnesc și în ochii lor se privesc, para se soarbe în dorința lor aprinsă. Ochii ei, cei mari, albaștri, de blândețe dulci și moi, ce adânc pătrund în ochii lui cei negri furtunoși, și pe fața lui cea slabă trece ușor un nou roșu. Se iubesc și ce departe sunt odată amândoi. A venit un rege palid și coroana sa antică, grea de glorii și putere, la ei poale ar fi depus. Pe ale tronului covoare, ea piciorul de-ar fi pus, și în mâna ei însceptrată, mâna ei îngustă mică, dar nu, mute rămasau buzelei abia deschise, mută inima în pieptui, mâna ei trasă în dărăt, în a sufletului taină ea iubea, clar și încet. Se ivea fața de demon, fecioreștilor ei vise, ea-l vedea mișcând popoare cu ochii reci, îndrăzneți. Ce puternic e, gândia, cu amoroasa-i dulce spaimă. El, prezentul, îl răscoală cu a gândurilor lui faimă contra tot ce grămădiră, viacuri lungi și frunți mărețe. El ades, suit pe piatră, cu turbane se înfășoară, în stindardul roș și fruntea-i aspra adâncă încrețită. Părea ca o noapte neagră de furtune acoperite. Ochii fulgereau și vorba-i trezea furia vulgară. Pe un pat sărac asudă, într-o lungă agonie, tânărul o lampă întinde, limba vară și subțire, sfârâind în aer bolnav. Nimeni nu-i știe de știre, nimeni soarta-i nu îmblânzește, nimeni fruntea nu-i mângâie. Ah, acele gânduri toate îndreptate contra lumii, contra legilor ce scrise, contra ordinii îmbrăcate, cu a lui Dumnezeu numire, astăzi toate sunt dreptate. Contra inimii murinde, sufletul vor să-i zucrume. A muri fără speranță, cine știe amărăciunea? Ce-i ascuns în aste vorbe? Să te simți neliber, mic, să vezi marile aspirații că-s reduse la nimic, că domnesc în lume rele, căror nu te poți opune. Copunându-te la ele, tu viața să risipești și când mori să vezi că în lume viețuit-ai în zadar. O astfel de moarte iadul, alte lacrimi, alt amar. Mai crud, nici e cu putință. Simți că nimica nu ești și acele gânduri negre mai nici a muri nu-l lasă. Cum a intrat el în viață, cât amor de drept și bine, câtă sinceră frăție adusese el cu sine și răsplata, amărârea,
care sufletul apasă, dar prin negurile negre, care ochii acopăr, se apropie argintoasă umbra înaltă a unui înger. Se așează lin pe patui, ochii lui orbiți de plângeri, ea îi sărută, de pe dânsii, negurile se descoperă. Este ea, cu o mulțumire adâncă, nemai simțită, el în ochii ei se uită, mândră-i de înduioșare, ceasul ultim îl împacă, toată viața-i de durere. Ah, șopti el pe moarte, cine ești, ghicesc iubită? Am urmat pământul ista, vremea mea, viața poporul, cu gândurile-mi rebele contra cerului deschis. El n-a vrut să condamne pe demon, ci a trimis pre un înger să împace și împăcarea e amorul.